De la traseul ce leagă nisporeni de Chișinău pornim spre Ciutești. Drumul asfaltat ne duce spre poalele unor dealuri ce împrejmuiesc satul, aidoma unor străjeri neclintiți. Care par ai vedea tihna paradiziacă? Verdele crud, în care e potopit satul și trilurile necontenite ale păsărilor, parcă topesc grijile zilnice și opresc scurgerea timpului. Cu astfel de gânduri ne îndreptăm spre căminul de cultură din centrul satului. Aici, într-o aripă a impunătoarei reședințe, ridicată prin anii 80 ai secolului trecut, și-au dat întâlnire trecutul și prezentul, așa cum a zămislit inițiatorul muzeului denumit Meșteșug și Design, Grigore Stamatii, profesor de arte plastice. Dar să coborâm în timp. Prima atestare documentară a Ciuteștiului datează încă din anul 1579. Se zice că Ștefan cel Mare și-a răsplătit oștenii devotați cu pământuri pe aceste locuri. Satul are multe legende, dar cea mai cunoscută între băștinași este una. Numele de Ciutești provine de la niște ciute, niște căprioare, care locuiau prin apropiere și a devenit Ciutești. Muzeul Meșteșug și Design își are și el istoria lui, care se întrețese cu viața ciuteșteanului Grigore Stamatii, revenit la Baștină după absolvirea Școlii de Arte Plastice Repin din Chișinău, actualmente Colegiul Republican de Arte Plastice Alexandru Plămădeală. După ce am revenit de armată, iarăși am revenit la locul vechi, adică din nou în sat, șef de club. Club noi, activități trebuie, știi, de făcut. Nu eram dintre aceia care pot stau fără treabă. Și tocmai în perioada aceea, prin anii 1982, de fapt, ceva mai înainte, a apărut un ucaz al Sovietului de miniștri ca lăcașurile de cult, care pe timpuri erau depozite sau alte funcții, îndeplineau numai nu destinația care era, să fie eliberate și în aceste lăcași să fie amenajate muzee locale. Și la noi, în curte, în față, erau și cisterne cu benzină și motorină. La noi, același lucru. Bine, au pornit lucrările de careva reparații acolo. Eu m-am încadrat și zic, bine, eu mă apuc de adunat materiale pentru a amenaja un muzeu al satului. Concomitent m-am angajat și la școala de arte. Adică s-a deschis o filială a școlii de arte plastice Nisporeni. Directorul, domnul Bord, m-a rugat, adică dacă așa am posibilitate, să deschid și la Ciutești o filială. De atunci? Da, din 1982, școala de arte Nisporeni are o filială la Ciutești. Au fost cooptați niște angajați ai Muzeului Național de Istorie, care au fost consultanți la amenajare, la sistematizare și, ca să nu spun detalii, în 1984 muzeul a fost deschis. Așa. Și unde? În biserică, da. Pe parcurs. Deci, adică muzeul se numea Muzeul de Istorie și Etnografie al satului Ciutești. Deci, multe din exponatele de aici sunt de acolo. Da, toate obiectele de uz casnic care sunt prezente acum în expoziții sunt de acolo, adunate, ce am adunat din sat. Aici avem numai ce ține de meșteșugărit, adică de arta populară, ce ține de confecționarea obiectelor de lemn, țesut, brodat și alte, tot ce trebuia gospodarului în gospodărie. Documentele de alt gen, noi încă le avem, sunt depozitate, se păstrează în fondurile noastre acum.
Noi nu putem să le expunem aici, fiindcă muzeul are un anumit statut, are o direcție. Noi, când am amenajat expoziția dată, ne-am condus de anumite principii. Zicem, nu facem muzeu de istorie, pentru că ca să facem muzeu de istorie și etnografie, aici este muncă și iar muncă. Și dacă ținem cont de unele lucruri, în Moldova sunt foarte multe spații amenajate care se numesc muzee ale satului, de istorie, etnografie, dar sunt așa, făcute într-o manieră nu chiar da, de sistematizat bine. Noi am dat o direcție strict ce ține de, se numește, dacă ați observat, Meșteșug și Design Muzeu. Și de ce? Se numește Meșteșug și Design de atâta că ce ține de creația designerilor moderni, totul la bază are studiul meșteșugului. Fiindcă toate obiectele care ne înconjoară pe noi acum, da, sunt create de designeri. Dar ele au părinți bunei, străbunei aceste obiecte. Încă din vechime, care arătau cu totul diferit, altfel, dar funcția era aceeași. Acum un scaun arată într-un fel, cu 100 de ani era altfel. În 2019, în spațiul ăsta, a avut loc o școală de vară care se numește Design în sat. Școala a fost organizată de către ficiorul meu, Mihai Stamati, care este designer. Această școală a fost finanțată de ambasada franceză din Moldova și USAID-ul. Noi ne-am gândit, bine, facem școală, dar vin designerii și au participat 8 designeri din Moldova și din România. Noi, designerilor, trebuie să le creăm un spațiu adecvat, adică de unde s-ar putea inspira, ne apelând la alte locații, să zicem, unde vor fi înconjurați de obiecte produse de părinți, de strămoșii noștri, adică obiecte de uz casnic. Fiindcă sarcina lor a fost pusă, inspirându-se de la un obiect produs de un meșteșugar, să creeze un produs nou, modern. Deci, istorie și contemporane. Da. Tematica la care trebuie să axeze, să nume, așa a fost pus sarcina, să nume, în jurul pânii. Adică, trebuie să creeze un produs ce are tangență cu pânia. Dacă este ceva mai măreț decât pâinea, asta e numai Dumnezeu și gata. Cu asta e totul spus. Am început să colectez obiectele când încă mai erau, se mai găseau, se mai păstrau. Cu toate că oamenii nu le foloseau, dar așa e psihologia și a noastră, a țăranului, să zicem. Că chiar dacă e stricat obiectul și ala, e jeli să-l arunci. Tot adunea. Da, da, că are ceva o legătură, așa, știți? Acum mai ușor să despărțesc oamenii de unele obiecte, dar acelea era greu să te desparți, fiindcă erau confecționate de mâna lor. Și un lucru făcut cu mâna ta, acolo merge o părticică din tine și dacă îl arunci asta, de parcă se rupe ceva din tine. Și unii le cedau cu ușurință, alții mai așa, dar, mă rog, a mers. S-a deschis în 1984 muzeul, o activat. În cadrul muzeului, acolo, în biserică, am găsit în pod icoanele de care a iconostasului. Erau depozitate acolo, le-am scos. Le-am curățat cu o echipă de comsomoliști, încă am fost la secretarul de partid și zic, dă-i niște, dă-i ajutoare să fac curățenie în muzeu. Dar, de fapt, noi am scos icoane mari, care și acum stau în biserică, la locul lor. Am curățat, le-am spălat un pic, erau așa, aveau și niște urme de vară, au fost căzut ceva var pe dânsele. Le-am spălat noi bine, că varul greu să scoate.
Și le-am instalat pe centru muzeului, în mijlocul muzeului, am făcut o galerie, am mai făcut o vitrină, de acum ai de sine stătător și am pus icoanele. Le-am expus. O strânit careva întrebări. Da, da, au fost întrebări. Păi zic, asta este o operă de artă, mai întâi de toate. Zic, asta e artă, priviți-le, dacă nu vă place ca icoană, priviți-le ca tablou. Și a mers, a trecut și chestia asta. Și au fost cazuri când vineau oameni și se închinau, se rugau, prindeau lumânări la acolo, în biserică, expoziție. Cazuri că oamenii veneau, lipeau lumânări și plângeau. De atâta timp, dacă să luăm așa biserica, dacă a fost închisă prin anii 60, oamenii au fost lipsiți de ceea ce au fost deprinși o viață. Eu vorbesc despre oameni mai în vârstă care veneau și când au revăzut icoanele astea, da, aveau emoții atât de puternici că, da, plângeau. Grigore Stamati evocă amintiri despre vremuri neapuse încă și despre trăirile ascunse în sufletele consătenilor, trăiri care au răbufnit odată cu deschiderea muzeului în biserica satului. Într-o noapte, crucile de pe biserică au fost date jos. Cazul a cutremurat tot satul. Eu când am început să lucrez la amenajarea muzeului, eu am pus crucile la loc pe biserică. Dar s-au păstrat? Da, erau și ele înăuntru păstrate, da. Am avut, tot așa au fost întrebări, cine ți-o da voi, cine a întrebat pe nimeni. Zic, mai oameni buni, zic, eu, biserica este un monument de arhitectură și el trebuie să arate așa cum a fost conceput. Oamenilor le era frică, după toate prin câte au trecut, lor le era frică, fiindcă eu când am instalat crucile astea la loc, am instalat-o cu un vecin, care era în concediu, făcea școala militară la Kaliningrad, dintre altele este vorba despre Tudor Țărnă, căzut la Coșnița în războiul de pe Nistru. El venise acasă în concediu și zic, Tudor, hai să mă ajuți. Am mers. A doua cruce am ridicat-o cu un frate de-a lui, care era cam cu un an mai în vârstă ca mine, dar noi trăim gard în gard, eram vecini, prieteni de copilărie. Și ce să vă zic, nu prea îndrăznea lumea să vie să zică măcar Doamne ajută. Pentru că eu am înțeles mai apoi de ce se întâmplă, oamenii suntem eu. Da, ei aprobau lucrurile astea, le-au plăcut. Și am văzut care de acum atitudinea oamenilor, când mergem prin sat să mai adun câte ceva, era o atitudine mai binevoitoare. Dar este meu și eu înțeleg, pentru că noi n-am trecut prin ce au trecut ei. Cu toate că mie mi s-a spus, o persoană, zic că dacă la Comitetul Național de Partid ar fi parvenit vreo cerere din sat să se ia măsuri cu tine, că ai instalat crucile pe biserică, tu precis că așa mi-a spus, oameni cunoscători, eu zic că nu, pușcării poate nu fă și ei, dar la Costiujeni 100% din merei. În 1989, când a apărut legea, o lege iarăși, ca să fie tălăcașurile de sfânt, adică clădirile, bisericile să fie retrocedate, mitropolii, adică să fie redeschise bisericile, atunci s-a scos toată expoziția, toate obiectele acolo și le-am adus în Casa de Cultură. Eu lucram, adică eram, deja eram directorul Casei de Cultură. Da, 89 până în 2019 depozitat tot. Nu s-a pierdut, am avut oferte generoase ca să le vând. Am răspuns în felul următor. Îi spun, zic, băi, om bun, cum pot să vând eu lucrul ăsta dacă Moș Vasile sau Moș Ion mi-a dat covata asta sau ulciorul cu gândul că el o să stea în muzeul satului. Eu nu pot să-l vând, nu e al meu. Eu dacă
uite, din toate obiectele este de aici, dacă aș avea un obiect care l-am confecționat eu cu mâna mea, am dreptul moral să-l vând. Pentru că eu l-am făcut și eu decid. Dar ce am adunat pentru a expune în muzeu, eu nu pot să vând. Și așa și-o rămas. Pentru Grigore Stamati, colectarea exponatelor de la oamenii satului este o activitate continuă. Și în ziua de azi, chiar dacă se mai demolează câte o casă bătrânească, eu când aud că se strică o casă, eu merg acolo ca la lucru. Iată un direct, da? Din ăstea care stâlpiște de casă, da? Se strica o casă. Și, dar eu îl vedeam, îl știam, dar pentru ce? Zic, ia că întreb la muzeu. Ei, dacă la muzeu, el așa. Bine, s-a mai stricat o casă, a venit unul, vine și chiar că de la bunelul a rămas o sani cu o plenie. A rămas de asta. Vine și lie că dacă mai rămân aici pe noi când ne apucăm de lucru, ori le deteriorăm, ori le... Mă rog, suntem. Da. Și de genul ăsta se apropie orice. Sunt de acum... Vine omul și propune obiecte care de acum sunt din abundență, da? Dar nu, zic că nu. Pentru că dacă refuz sau zicem, pui că nu-i mai trebuie, da? Un obiect. Zici, avem obiecte de genul ăsta 100. Și zici că nu-ți mai trebuie, la altă dată o să găsească un obiect de alt gen, dar zici că dacă nu-i trebuie, nici nu-ți mai adresează. Un loc aparte în muzeu îi revine unei tulpini de copac care să tot aibă vreo 100 de ani. Ochiul de artist, arta a văzut în tulpina prăpăduită de stihiile naturii și de timp. Păi e un trunchi de copac, la noi se zice mărțgang. Așa. E, de măr? De măr, da. Așa. E, l-am adus... Câți ani să fi avut copacul, să fi trăit copacul? El, de fapt, n-a fost atât de gros, el s-a deschis... Nu, a fost așa. Așa, da, pur și simplu el s-a făcut scorpura asta, dar el nu s-a desfăcut. Asta așa era pe pământ, înfipt. Niște ani, adică niște... Peste suta de ani. Acest trunchi, prin anii 70, cred că eu nu pot spune cu certitudine, când a fost plantată livada de pe deal, de la Fag, la noi așa se zice, platoul ăsta care are legătură cu dealul Bălănești, unde pe ceilalși, pe ceilalși linii, a fost plantată livada, colhozul când o... Acolo erau copaci vechi, bătrâni. Copacii care au nimerit în rândul care era de acum livada proiectată, au fost lăsați. Păi da, noi am avut acasă așa gen de copac, păi să culege o tonă de mere de pe copac. Vreo 4-5 ani l-am urmărit și când am văzut că de acum, zic, dacă îi mai dai foc odată, nu o să am ce aduce, l-am adus. Dacă cineva, poate un detaliu de genul cum l-am adus, cineva... Dacă știi cum arată, mașina sovietică ZAZ, Zaporojeț? În Zaporojeț l-ați adus? Pe. Îmi imaginez cum. Deasupra. Da, l-am pus pe... Corbălăș. Da. Și în anul acela era așa un buruian mare pe deal, că îmi spuneau oamenii care erau acolo la cules prune, era perioada când... Da, vă zic, băi, mă uite eu... Deci că plutește un copac, un trunchi de copac pe deasupra buruienilor, știi, prin livadă. Da. Dar mașina nu se vede, că e josuț. Tocmai când am ieșit la drum, făcut niște oi toți. Și iată, l-am adus aici. Contemporaneitatea, împletită cu istoria și credința poporului nostru, și-au găsit exprimare într-un exponat deosebit. Acest candelabru, eu îi zic compoziție, se numește Cina cea de taină. Această piesă a fost creată de către un designer din București. Iată aici avem etapele de producere și de creare acestui candelabru, Octavian Bâlea. De ce Cina cea de taină?
se deduce foarte ușor. În centru avem o piesă pe care este instalată o sticlă cu vin, deasupra este o pâine întreagă din care este scoasă o bucată din mijloc și bucata aceea a fost împărțită în 12 bucățele și pus pe piesele care stau așa pe, de jur împrejur. Ele sunt 12 piese. Adică în centru ce simbolizează? Pâinea trupului Hristos și vinul este sângele. Iar aceste 12 piese, cei 12 apostoli care au ucenicii lui Iisus Hristos. Așa. Totul ce a fost creat în cadrul taberei despre care vă spuneam a fost supus unei idei, unei teme, adică tabăra, se numea tabăra de design în sat, în jurul pâinii tema, tema de creație a designerilor. Adică tot ce au creat trebuie să aibă tangență cu pâine. Fiecare exponat de muzeu își are istoria sa inedită. Acest teasc de lemn mi-a rămas moștenire mie de la Bunelu, să-i zic cum, se zice, cum îi zice la citești, Vasile al lui Chiril Botean. Teascul ăsta l-a confecționat el singur. Că mai aveam acasă să mai păstrau, asta se numește broască. O broască de rezervă și un șurub. Ele se mai se uzează. Se uzează, că mă rog, din el chiar dacă se unge, teascurile se ungeau cu untură nesăra. Ce să zic, iată, am aici o fotografie. Poți demonstrez niște, pe când Mihai învăța la Universitatea Tehnică la design, au venit în ospiție cu niște câțiva profesori de la universitate. Și chiar în perioada când stăteteascul, dădeam la teascul, să zice, la noi, în o gradă teascul era și eu impresionat că cam puține teascuri sunt de așa mărime, de obicei sunt un pic mai micuți, dar nu știu, e destul de impunător. Bine, le-a plăcut. De la o trecut o bucată de timp, mă sună și zice că n-aș putea să găsesc un teasc prin sat, că le-ar trebui. Bine, am mers eu mai, dar pentru ce vă trebuie? Zice că vrem să facem un cadou. Vor să-i fac o surpriză rectorul Universității Tehnice, domnul Ion Bostan, cu ocazia zilei naștere, că am vrea să mergem așa cu ceva inedit, să ducem... Am mers, am mai văzut eu câteva exemplare pensat, dar nu erau bune pentru așa destinații. Bă, zic, nu merge, n-am găsit, le-am explicat cum arată aici, că e clar că nu merge, că sunt cam ponosete, sunt deteriorate. Și nu știu cum, ori în glumă, ori în serios, zic, dar tu n-ai putea să faci unul. Știe că mă mai încerc ba una, ba alta. Dar eu știi, răspund și eu, zic, dar se poate încercat. Nici nu m-am gândit atunci ce o să urmeze și cum o să fie lucrul ăsta făcut. Pur și simplu m-am pornit la idee, nu că de la idee, dar de la... Am fost ambiționat un pic să... Un singur detaliu să văd dacă am să-l pot face din acest teasc. Pentru că știm că nu mai este mare problemă să facem tot. Iată chestia asta. Asta e de-a întregul, broasca, ca să faci filetul înăuntru, să-l cioplești. Adică gaura asta? Gaura de aici, nu e pur și simplu gaură, dar este, se repetă configurația asta înăuntru. Și asta e problematic să o faci, asta e pe exterior să lucrează, nu e o problemă. Dar strungurile este moderne, nu? Nu, totul se face cu mână. Poate că sunt pe undeva, dar... cu așa pas, nu, am întrebat pe mulți, au zis că nu, au zis că asta numai cu mâna să faci, nu căuta gel. Și ce fel de instrumente? Dălți, pur și simplu dălți. Și mici, probabil, trebuie să... Da, și mici, mai le adaptezi, le mai schimbi profilul ca să poți să intri acolo, să lucrezi. Și plus la asta, au zis că de-am s-o apropiat, zic, Grigore,
Eu redau cuvintele. Ne-i nerușine să-l iau pentru banii care i-am dat. Vă zic că da, banii, suma voi ați spus-o, nu noi, așa că îmi pare rău. Vă zic că ce aici pot eu să mai adaug, mai avem vreo 500 de lei în buzunar, vă zic că îi mai dau și pe ăștia. Da, zic că e catastrofal de puțin față, dar noi n-am știut de ce ne apucăm. Acum, dacă m-ar pune cineva să-l mai fac, eu nu-l mai fac, nici pentru bani mari. De-a mâia nu-i mai este interesant. Eu dacă am făcut lucrul ăsta odată, a doua oară nu-i interesant să-l fac. Eu prima dată când... Ca un explorator. Între exponatele muzeului și-a făcut loc și o filă din istoria neamului Stamatii. Această cămașă de mire a aparținut unui frate de-a bunicii mele. Se numea Eugeniu. În sat, oamenii zice, Moș Evgenie. Această cămașă a fost confecționată de către soția lui, Mireasa, pentru ca să joace nunta. Adică, undeva, cam așa am înțeles eu, de la logodnă până la nuntă, Mireasa trebuia să gătească cămașa pentru Mire și rochia pentru Mireasa. La nuntă au jucat-o el în această cămașă, ea în rochia care e, rochia nu este, rochia a plecat în mormânt cu stăpâna. Așa a fost ultima dorință a mătușei Anica. Și în lada asta de zestre a venit Mireasa în Citești, răstrăbunica noastră, Vera Bulicanu, de la Boldurești. Și atât, am mers odată la Moș Evgenie și, nu știu, îl văd și zic, ce faci cu dânsul? Că țin instrumentele întrânsul. Mă rog, el era o lemnar, ceva, instrumente de genul ce se folosește în lemnărit sau ce pe lângă gospodărie. Eu aveam un alt sunduc, nu atât de frumos ornamentat, era pur și simplu din lemn, dar era sănătos. Adică gros la scândură, puternic. Zic, uite, eu îți aduc unul mai tare, dar în Italia îl dai vizită. Dacă cel mai mare din frații bunicii mele e din 1906 undeva, ei bine, bunica noastră Vera Bulicanu a venit în Citești pe la 1904. A venit cu lada asta și astăzi avem 2023. Are câțiva ani. Și pentru că Grigore Stamati mai diriguiește și un studio artistic de confecționare a măștilor, parte din lucrările foștilor și actualilor săi discipoli este expusă într-o secțiune separată a muzeului. Când soarele se lăsa spre chindii, reveneam pe drumul care ne-a purtat pașii spre locul mirific din Ciutești. Un loc unde respiră istoria și unde se lășluiește autenticul. Un loc care ne îndeamnă să fim alții, dar să rămânem aceiași.